Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc în primul rând că sunteți minunați și puternici. Astăzi am schimbat puțin planul, voiam să fac o altfel de citire, dar mă voi concentra pe energia lunii pline din Scorpion pentru a vedea pentru fiecare dintre voi dedicat în parte ce aduce. Și am luat această hotărâre întrucât m-am apucat de lucru pentru energia lunii mai, pentru previziunile fiecărei zodii în parte și am corelat statistic niște evenimente foarte importante care se pot întâmpla. Evenimente care au legătură cu viețile voastre la nivel individual, în mod cert, dar și la nivel mundan. Astfel că am zis totuși, chiar dacă voi scoate acest clip în aceeași zi cu luna plină, este important să vedem ce anume putem elimina și ce anume ne blochează, pentru că acest eveniment, această lună plină, ne arată un blocaj pe care, odată ce le eliminăm, ne deschide calea către noi oportunități care se vor activa în etape în viețile noastre pentru următorii 14 ani. Așadar, cu scuzele de rigoare, pentru că fetița mea s-a simțit rău zilele acestea și am lipsit de aici, de lângă voi. Am văzut că unii dintre voi continuați să-mi fiți alături, fapt pentru care vă mulțumesc tare mult. Am văzut că alții s-au dezabonat, da, unii stau mai prost cu răbdarea. Lumea în care trăim se împarte în acest moment în două ramuri, să spunem, în două feluri de a fi și în două categorii de oameni. Nu toți suntem la fel. Asta este lezne de înțeles și indiscutabil, dar cu cât suntem mai răbdători și cu cât ne păstrăm mai mult calmul și facem constant lucruri ca să ne îmbunătățim viețile, cu atât mai bine. Dacă sunteți aici pentru prima dată, vă invit să vă abonați, să apăsați butonul de like pentru a vedea și alte mesaje. Mesajele sunt de natură spirituală, sunt profunde și vă ajută într-o oarecare măsură, bineînțeles, să înțelegeți potențialul pe care îl puteți manifesta în viețile voastre. Iar celor care sunteți aici în comunitate și v-ați abonat deja, vă mulțumesc tare mult pentru sprijin, pentru suport și pentru mesaje și vă invit pe toți, dacă puteți și aveți plăcerea, să apreciați clipurile, să-mi lăsați un comentariu. Această acțiune a voastră mă ajută pe mine să pot susține acest canal în filtrul algoritmului, să spunem, pentru că nișa în care eu profesez este din ce în ce mai mult ignorată și o să fiu delicată când spun asta, practic trântită la pământ. Eu nu fac clipuri scurte, mă concentrez doar pe mesaje ce au însemnătate cu adevărat, atât cât îmi permite timpul, desigur. Să vedem așadar ce vă aduce vouă această lună plină și voi începe cu fiecare semn astrologic în parte. Pentru voi, dragii mei berbeci, această lună plină se petrece în casa a 8-a, care ne vorbește despre siguranță, despre contracte, despre natura psihologică a vieții, despre subconștient, datorii, taxe și impozite, intimitate. Practic, ceea ce ne temem iese acum la suprafață. Astfel se face că voi, dacă aveți o teamă foarte mare, este un prilej foarte bun să o învingeți. Posibil să se creeze niște cadre potrivite pentru ca voi să vă confruntați cu una dintre fricile voastre majore în această viață, tocmai pentru că a venit timpul să o vindecați, să o înțelegeți și să treceți peste ceea ce vă frământă. Să vedem. În clipurile pentru luna mai voi explica de ce această lună plină este atât de importantă. Doi de spade. Doi de spade are legătură cu independența voastră și cu incertitudinea. Cum să te descurci atunci când ai foarte multă confuzie și ambiguitate în viața ta. Foarte simplu, prin a-ți depăși frica. Este o lună plină în balanță, această carte, și vorbește despre nevoia ta de a face ceva important, despre menirea ta, simți că vrei să faci ceva și că ceea ce poți tu face contează cu adevărat, dar pe de cealaltă parte există niște impedimente, dar asupra cărora tu ai o forță foarte mare să le îndepărtezi. Înalta preoteasă. Este subconștientul tău care te blochează. Pentru voi, dragii mei berbeci, această lună plină aduce puterea de a scoate la suprafață din subconștient lucrurile care vă blochează și, nu în ultimul rând, autosabotajul. Să vedem mai departe.
Uranus, Epifania, un ciclu puternic se încheie. Este important pentru voi, cu prilejul acestei luni pline, să încheiați ceva ce faceți și este făcut de mâna voastră. O frică foarte mare, un impediment, dar care este creat de propria voastră minte, de propria voastră convingere, poate fi acum încheiat. Această lună plină, uite, pentru voi are legătură cu conjuncția care a avut loc între Uranus și Jupiter, care va fi activată în etape pentru următorii 14 ani și prima activare va avea loc pe 8 mai, când se petrece luna nouă din Taur. Acest lucru pentru voi poate avea legătură cu faptul că vreți independență financiară. Există aici o provocare la nivel de gestionare a resurselor proprii, dar și a stimei de sine, a valorii de sine, a încrederii în voi înșivă. Și în această zi, începând cu această zi, puteți aduce conștientizare în viețile voastre, puteți să vă gândiți, puteți să încercați să vedeți câte oportunități de evoluție, de abundență, de prosperitate ați avut în viață, câte au fost materializate și câte altele au fost, să spunem, ratate sau ignorate. Iau o temă foarte importantă aici, cu Cioara. Amintiri, subconștientul. Pentru voi această lună are un efect foarte puternic la nivel de psihologie, are o influență psihologică prin care voi puteți să vă amintiți ce v-a blocat până acum sau toate lucrurile pentru care voi ați suferit și să le puneți una câte una așa în armura voastră, pentru că acea armură va fi ceea ce vă protejează de acum înainte. Rănile voastre sunt practic comorile voastre, care acum le puteți face să strălucească. Pentru voi această lună plină activează în viitorul vostru un potențial major de prosperitate și abundență, poate un nou loc de muncă, poate o nouă casă, o nouă relație de iubire. Ceva începe să se construiască. Abundență, stare de bine la nivel de plan fizic, materializarea dorințelor la nivel de plan financiar, încredere în voi înșivă, bani mai mulți, o nouă oportunitate la nivel financiar, un nou serviciu sau stabilitate, indiferent de situația în care voi vă regăsiți acum, că sunteți într-un cuplu, că sunteți singuri, stabilitate la nivel financiar și încrederea că voi vă veți descurca în această viață. Este atât de simplu. Ce daruri vă aduce această lună plină? Pasiune. Și nodul nord sau poate fileul, pasiune în relații, noi contracte, noi colaborări. Dacă voi înțelegeți unde vă sabotați pe voi înșivă, ce este ascuns în subconștientul vostru, veți avea parte de abundență, de contracte, de parteneriate, de prieteni buni. Este o energie foarte, foarte bună și nu zic degeaba. La nivel de plan material, financiar, ce crede gura lumii despre voi? Sau poate să vă parte de invidie în permanență. Ați ținut cont de ceilalți când a venit vorba despre resursele voastre financiare sau ați fost mereu invidiați pentru că vouă v-au ieșit lucrurile foarte ușor și să știți că într-o oarecare măsură acea energie negativă a celorlalți proiectată asupra voastră v-a tras în jos fără să vă dați seama, dar pentru că voi ați permis aceste lucruri. Mai există aici o provocare și anume aceea a secretului. Dacă vă doriți să faceți ceva în viața aceasta, nu mai împărtășiți acele lucruri cu nimeni. Vă faceți singur planul și singur îl puneți în aplicare. Și apoi pe drum vedeți dacă și cum puteți să colaborați cu cineva, să vă aliați cu cineva, să faceți echipă cu cineva. Dar voi sunteți semnul care inițiază. Voi singuri. Nimeni altcineva. Să vedem pentru Taur. Luna plină din Scorpion pentru voi are loc în casa 7 a relațiilor conștiente 1 la 1. Cu ai voștri clienți, cu ai voștri parteneri de afaceri, buni prieteni sau cu persoana alături de care voi aveți acum un context stabil, o relație stabilă. Această lună plină vine aici cu o nevoie de a finaliza ceva sau de a accepta ceva, care, evident, are legătură cu ceea ce am enumerat anterior. Această casă vorbește despre ceilalți în raport cu noi, cum se comportă ceilalți cu noi. S-ar putea ca de-a lungul timpului voi să vă fi comportat de așa manieră încât să fiți pe placul celorlalți. Și acum această lună plină să vă arate faptul că și voi contați și că nu trebuie să
vă mulați pe așteptările nimănui. Să vedem. Asul de monede și 8 de spade. Aici este o frică de relație, dar poate avea legătură și cu partea financiară, cu faptul că de-a lungul timpului poate ați avut provocări unde ceilalți au profitat de voi sau vouă vi s-a părut că ceilalți profită de voi. Această lună plină va aduce la nivel financiar capacitatea de a încheia noi contracte, de a vă elibera de o constrângere financiară. Dacă nu v-a mers afacerea, dacă la nivel de clienți nu ați avut vânzări foarte mari sau dacă în relația cu persoana alături de care voi acum sunteți, lucrurile au funcționat destul de complicat la nivel de comunicare, v-ați simțit neînțeleși, această lună plină vă aduce oportunitatea de a clarifica toate frământările voastre. Asul de monede poate fi aici un fel de ambuscadă, cineva să vă ofere un ultimatum, fie să fiți ceruți în căsătorie, fie să fie un ultimatum realmente. Nodul celtic vorbește despre iubire necondiționată și despre faptul că s-ar putea ca ceilalți să aibă așteptări foarte mari de la voi, mai ales la nivel de resurse financiare. Și odată cu acest eveniment de lună plină, puteți integra aceste lucruri și puteți începe să învățați să spuneți nu, dacă cumva nu o faceți deja. Poate să vă aduc aici o mare realizare în familie, în cuplu sau la nivel de relații, să cunoașteți pe cineva dacă sunteți singuri și cheia o nouă afacere, creștere la nivel de afacere, creștere la nivel financiar, vă puteți găsi un nou loc de muncă sau puteți pur și simplu să vă eliberați dintr-o căsnicie acum, dacă asta vă este dorința. Această energie vine și cu activarea conjuncției dintre Uranus și Jupiter în luna mai, conjuncție care va fi activată în etape. Pe 8 mai va fi prima etapă în care această conjuncție va fi activată. Dacă doriți să aveți parte de un început, luați în considerare luna mai, pentru că și Jupiter se mută în casa voastră a doua. Deci ceva creștere la nivel financiar va aduce posibilitatea să vă eliberați dintr-un blocaj. Aici avem dorință și casa, posibilitatea să vă luați o casă, posibilitatea să clarificați ceva ce are legătură cu o casă, cu un spațiu locativ, posibilitatea ca partenerul vostru să aducă mai mulți bani în casă sau să vă regenerați veniturile voi ca familie, posibilitatea să vă crească vânzările, posibilitatea să vă găsiți un loc de muncă, dar care să vă aducă vouă în casă abundență și prosperitate. Iar la nivel financiar, această lună plină va aduce oportunitatea să vă eliberați de ceva care a persistat în timp și să începeți un nou proiect foarte, foarte durabil. Este o energie foarte bună care vine cu beneficii majore pentru voi și cu lucruri concrete. Se activează un nou plan de viață, 10 de cupe, bucurie, armonie, armonie la nivel de relații, armonie în afacere, stabilitate în afacere sau un loc de muncă stabil, așa cum vi-l doriți voi și cum vă este vouă potrivit în acest moment prezent. Este o energie foarte benefică pentru voi, care se activează încet, încet. Este vorba despre comunicare, despre noi contracte, despre cursuri, despre evoluție și dezvoltare și personală, dar și la nivel profesional. Pentru gemeni, această lună plină din Scorpion are loc în casa a 6-a, care ne vorbește despre rutină, despre ceea ce facem noi în fiecare zi, despre mediul de la locul de muncă, despre mentori, despre animale de companie, dar și despre sănătate, la orice nivel. Această lună plină vă aduce o vindecare. Practic, unii dintre voi s-ar putea să fiți nevoiți să mergeți la medic pentru a trata niște simptome pe care le aveți acum. Sau poate fi vorba despre o abordare foarte holistică, pentru că unii dintre voi s-ar putea să descoperiți că la nivel de sănătate, cauza bolilor voastre are conotație spirituală, emoțională, mentală. Este alchimie pură aici pentru voi. Pe de altă parte, la nivel de rutină, să eliminați pierderile. Această lună plină va aduce eliminarea unor pierderi
de orice natură. Avem temperanța, un echilibru și nebunul. La nivel de rutină, ceva nou poate începe pentru voi aici. Această lună plină pe voi vă ajută să încheiați ceva, să vă eliberați de ceva toxic, să finalizați un capitol, un anume tip de comportament sau un obicei nesănătos pe care îl aveți. Și toate acestea vor fi susținute în luna mai de reactivarea conjuncției dintre Uranus și Jupiter, odată cu evenimentul de lună nouă din Taur. Pentru voi, în mod dedicat, aici este nevoie de mentori, aici este nevoie de înălțare, aici este nevoie de maturizare. Dacă vreți să fiți abundenți și prosperi, este foarte, foarte important să fiți sănătoși. Minte sănătoasă în corp sănătos. Foarte mult stres care se poate îndepărta acum. Să înțelegeți ce anume faceți. Uite, avem 6 de spade. Pentru că ați funcționat pe pilot automat sau pe situații de avarie. 6 acesta de spade vorbește despre faptul că aveți nevoie de ajutor sau că ar trebui să cereți sfatul unor oameni care vă pot ajuta acum. Să nu mai faceți singuri niște lucruri, ci să începeți să cereți sfatul, să delegați mai mult din sarcinile voastre de zi cu zi și pe unele dintre ele să vi le asumați voi sau să nu mai lăsați în mâna altora ceva ce ați putea face voi pentru voi înșivă. Crinul. Ambiție, experiență și stabilitate. Vorbim aici despre scopul care scuză mijloacele. Asta a fost până acum, iar de acum înainte vorbim despre o schimbare majoră care spune că orice acțiune mică va avea efect pe termen foarte lung. Și atunci, pentru ca voi să vă puteți dezvolta armonios, la nivel profesional, la nivel personal, este important să fiți sănătoși. Este o lună plină foarte puternică pentru voi, care vă permite să vedeți faptul că puteți cere ajutorul. Îndrăgostiții. 6 și 6, armonie la nivel domestic. Armonie pe toate planurile. Este o lună plină care va aduce vouă acum prilejul de a intra în armonie. Undeva balanța s-a înclinat mai mult. Și în funcție de zona unde voi ați alocat în ultima perioadă mai multă energie, acolo pot apărea provocările care să se reflecte sau să fie somatizate la nivel de sănătate. Este o lună de vindecare, iar aici avem rebelul. Da, posibil ca voi să fi vrut în ultima perioadă să dovediți că sunteți capabili, că aveți forță, tărie să faceți anumite lucruri, dar începând cu luna mai, va fi foarte, foarte important cum armonizați, cum vă echilibrați viața. Mai ales pentru că vă va intra pe casa întâi Jupiter, care va extinde. Și dacă nu înțelegeți acum niște lucruri foarte importante, s-ar putea să vă încărcați în mai multă muncă, s-ar putea să vă încărcați gândurile și mai tare și stresul să se amplifice, în loc să se amplifice această stare de bine. Pentru alții dintre voi s-ar putea să cunoașteți pe cineva și să intrați într-o relație foarte frumoasă, foarte armonioasă, sau să începeți să lucrați într-o terapie cumva de cuplu, să discutați cu persoana alături de care sunteți, să deveniți mai înțelepți, să vă ridicați relația la un nivel mai profund, mai înalt. Pentru Rac, luna plină are loc în casa a 5-a, a copiilor, a bucuriei vieții, a romanței, a copilului interior, creativitate, pasiune și riscuri. O lună plină spune trebuie să închei ceva, trebuie să închei un comportament toxic, trebuie să mă maturizez, trebuie să înțeleg că anumite lucruri nu ies ca mine pentru că nu sunt în beneficiul meu suprem. Puterea și 5 de bâte. Pentru unii dintre voi s-ar putea să se încheie un ciclu foarte puternic de certuri. Certuri care au la bază gelozia sau invidia celor din jurul vostru. Această lună plină va aduce oportunitatea să alchimizați acest conflict, care poate fi de natură interioară sau de natură exterioară. Cearta cu cineva. Am capacitatea să nu mă mai simt rănit. Vedeți, aveți 5-5 și luna plină se petrece pe casa a 5-a.
Ceva din subconștientul vostru aici vă face să vă apărați. Când vă este greu, aveți tendința de a face ceva pentru a primi validare. Este o lună foarte puternică aceasta în Scorpion, care vă ajută să vă dați seama de niște tipare care vă sabotează pe voi înșivă, tipare mentale. Pe de altă parte, aici este o chestie care are legătură cu stima de sine și cu faptul că eu nu mă văd bine în oglindă. Gemeni. La nivel de comunicare, cineva a fost gelos pe voi sau aici a fost vorba despre nu sunt suficient de bun și tot timpul m-am uitat la ceilalți și m-am comparat cu ceilalți și astfel că m-am îndepărtat de fapt de la eu-ul meu autentic și elementul de apă, elementul vostru, element de apă și de aer. Apa și aerul creează tornade emoționale sau frică. A venit timpul să înțelegeți faptul că dacă vă este frică, nu puteți realiza lucruri mărețe. Cine nu riscă, nu câștigă. Exact asta vă aduce vouă acum luna plină. Și în opoziție, în mai se întâmplă luna nouă din Taur, care vă activează și această lună plină și care va activa în etape și conjuncția dintre Uranus și Jupiter pentru următorii 14 ani. Noutatea din viața voastră de care puteți avea parte acum, care vă poate aduce abundență, prosperitate, împlinire, dar toate acele lucruri pot veni către voi, există ca potențial, însă pot veni către voi concret doar dacă voi eliminați frica. Frica de concurență, frica că nu sunt suficient de bun. Iar aici avem turnul, frica de a nu pierde, frica de a nu rămâne singur, frica de a nu fi suficient de bun, frica de a nu fi abandonat, pentru că vorbim despre copilul interior. Puteți singuri să ieșiți din această poveste, frica de a nu fi văzut. Și veți vedea că începând cu luna mai, dacă voi vă faceți temele și la nivel subconștient identificați aceste frici, veți fi de neînvins. Ce daruri va aduce? Afecțiune, casa 12. Uite, o relație stabilă, o oportunitate să întâlniți pe cineva care să fie suflet pereche, dar să fie o relație de natură foarte spirituală. Va aduce iubirea, iubirea de sine și iubirea celorlalți. Aici este o traumă foarte puternică care este și de generație, dar și a voastră personală, legată de iubire, de casă, de mamă. Și acum poate fi înțeleasă și alchimizată pentru a putea voi să vă deblocați potențialul cel mai înalt pe care îl aveți. Pentru Leu, să vedem ce aduce această lună plină. Pentru voi se petrece în casa a patra, a spațiului locativ, a rădăcinilor, a trecutului, a părinților. Să vedem. 9 de monede, regina de monede. Această lună plină vă aduce vouă forța de a vă lua o locuință, de a fi prosperi în casa voastră, de a fi o autoritate în casa voastră, de a vă elibera de sub apucul imaginar al unuia dintre părinții voștri. Vă aduce aici la nivel financiar stabilitate în casă, pentru casă, mai ales dacă sunteți voi părinți. 9 de monede este o carte care vorbește despre stimă de sine ridicată și despre prosperitate, iar regina de monede face ca toate lucrurile să se întâmple și le are sub control, sub un control natural. Avem aici luminare, chimie magică, descoperire de sine și lumina, o scânteie creativă. Puteți avea parte de o mare conștientizare și vă puteți realmente tăia cordonul umbilical de părinții voștri. Este o energie foarte, foarte profundă pentru că în funcție de această lună plină se dezvăluiește potențialul pentru viitorul vostru din casa 11. Această lună plină se petrece în opoziție cu casa unde va avea luna viitoare loc. Luna nouă din Taur. Luna nouă din Taur care va activa conjuncția dintre Uranus și Jupiter pentru următorii 14 ani. Acea conjuncție va fi activată în etape. Aceste etape sunt practic menite să ne ajute pe noi să atingem starea de prosperitate în viețile noastre și să fim împliniți.
Ceva pe termen lung poate începe acum. Fie să găsiți o casă, să vă mutați cu locuința, fie copiii voștri devin independenți, fie voi trebuie să începeți să deveniți independenți de părinții voștri. Oh, ce frumos! Și triumful, trofeul, o victorie. Această lună plină va aduce o victorie, conștientizarea unor lucruri care, odată înțelese, vă aduc o nouă viață. Realmente o nouă viață. Noi țeluri, noi scopuri, noi sensuri. Ceva ce vă doriți din copilărie poate căpăta formă acum. Turnul, stabilitate, frica de unul dintre părintele vostru sau momentele acelea în care unul dintre părintele vostru intra în casă, ce vă făcea să simțiți, ce emoție ați avut voi în copilărie și ați ținut-o, da, în celulele voastre până acum. Este o lună foarte puternică care vă ajută să mergeți mai departe, să schimbați destinația, țara, locuința, etapa, viața și relația. Foarte puternică și pentru voi. Ce daruri aduce această lună plină? Noroc. Dacă până acum v-ați considerat ghinioniști, uite că nu mai treceți prin transformări, ci vin către voi confirmări. Începând cu această lună plină, vor veni către voi confirmări că puteți face niște lucruri mărețe. Treceți practic de la etapa de copil la adult. Este o maturitate la nivel de afaceri, este o maturitate la nivel profesional. Aveți niște drepturi acum care vă sunt recunoscute. Vine cu noroc, cu detoxifiere de trecut de rădăcinile voastre. Noutate la superlativ. Pentru Fecioară, această lună plină are loc în casa a treia, a mentalității, a modului în care voi gândiți, a modului în care voi vorbiți, a studiilor, a cercetării, a cunoașterii voastre, comunitatea, cartierul, familia extinsă. Să vedem ce încheie. Moartea și îndrăgostiții. O alegere. Ceva se transformă. Unii dintre voi luați în calcul să vă mutați. Sau, dacă simțiți că ceva nu este în regulă, în locul în care sunteți, alături de oamenii lângă care vă aflați voi, mai ales la nivel de comunitate, puteți alege acum să vă mutați. Puteți alege acum să nu mai interacționați, să tăiați comunicarea cu aceștia. Pentru alții dintre voi este vorba despre alegerea de a investi în viața voastră profesională, dar și personală, la nivel de dezvoltare personală. Pentru alții dintre voi, din comunitatea voastră, poate răsări acum o șansă fabuloasă să cunoașteți pe cineva. Aplanarea unui conflict cu familia voastră extinsă poate fi aici. Coasa, uite, ceva neașteptat care poate apărea și mă ajută pe mine acum să tai niște conexiuni. Să îmi tai practic conexiunile cu pietrele care mă incomodează atunci când vreau să fac un pas înainte. Să culeg niște roade pe de altă parte sau să mă eliberez de ceea ce nu-mi convine. Pentru alții dintre voi este o transformare la nivel de mentalitate. Să încep să gândesc ca un învingător. Mai luăm o carte. O rescriere este aici. Și elementul apă. Poate aveți legătură cu cineva din vreo zodie de apă, dar pe de altă parte aici este o forță interioară să faceți o schimbare la care până acum vă gândeați. Pentru alții dintre voi poate avea legătură cu relația voastră pe care acum hotărâți odată și pentru totdeauna să o încheiați unii dintre voi. Vă schimbați mentalitatea, modul în care gândiți despre partenerul vostru. Va fi o lună plină emoțională, care vă poate trece așa dintr-o stare într-alta, tocmai pentru ca voi să alegeți. Vreau să fiu bine sau mă complac într-o situație în care mă regăsesc acum. 10 de bâte. Aleg să elimin această povară, aleg să las în urmă ceva ce mă deranjează. Aleg să mă îndepărtez sau conștientizez că am o relație cu cineva pe care doar eu o vreau, de care doar eu trag, la care doar eu mă gândesc. Și în acest moment prezent, chiar dacă vă va fi greu, veți lua o hotărâre foarte importantă de a vă îndepărta de această povară. Această lună plină se petrece în opoziție cu casa în care va avea pentru voi în luna mai loc luna nouă din Taur.
și această lună nouă din Taur pe 8 mai va activa conjuncția dintre Uranus și Jupiter pentru următorii 14 ani. Este un ciclu de viață puternic care se deschide aici și ține de mentalitatea voastră, de puterea voastră de manifestare și de conștientizare a acestor lucruri. Faptul că ați acționat și poate undeva ați avut blocaje sau poate undeva ați insistat într-o direcție, dar care nu vă era neapărat potrivită. Să vedem la nivel financiar ce va aduce. Va fi nevoie să depuneți un efort. Această lună plină pentru voi înseamnă efortul pe care acum îl depun, care pe mine mă duce acolo unde trebuie. Ajutor din planul eteric. Oameni pe care îi pot cunoaște acum sau eu trebuie să dau mai departe niște lucruri, să învăț eu pe cineva ceva anume și va aduce o autoritate, va aduce un cuvânt de spus în fața celorlalți, niște cursuri pe care le puteți face voi. Darul este longevitatea. Ceva ce începe acum va avea reverberații pe termen lung. Este o închidere de ciclu foarte puternic aici, care a început la nivel subconștient, așa, din copilăria voastră. Capacitatea, forța de a spune nu atunci când este momentul. Pentru balanță, această lună plină va avea loc în casa a doua, a resurselor materiale, a lucrurilor pe care noi punem preț, a banilor lichizi și a modului în care noi simțim, noi prețuim. Scorpionul pentru voi aici aduce nevoia de a încheia ceva, de a nu vă mai fi frică de ceva, de a nu rămâne fără bani, de a nu fi suficient de buni, de a nu fi judecați pe nedrept pentru unii dintre voi. Să vedem. Steaua. Și 2 de monede. De a nu vă fi teamă vreodată că dacă rămâneți fără un loc de muncă, nu vă mai găsiți altul. Vă găsiți și încă unul mai bun. Această lună plină pentru voi se petrece în casa opusă Taurului, unde în luna mai va avea loc luna nouă pe 8. Luna nouă care activează conjuncția dintre Uranus și Jupiter. Acea conjuncție va fi de-a lungul timpului în etape activate. Și acum, pentru voi, este un moment foarte oportun să spuneți orice ar fi, eu reușesc. Asta va fi tema pentru voi. Orice ar fi, eu nu rămân fără materie primă. Orice ar fi, eu nu rămân fără mâncare pe masă sau fără bani în buzunar. Va aduce vouă un sens și o alegere. Va trebui să faceți o alegere aici. 5 de spade. Să nu vă mai sabotați la nivel mental. Să nu mai compromiteți nimic, ci să mergeți pe drumul vostru. Dacă nu sunteți apreciați la locul de muncă, dacă faceți banii greu, dacă vă doare ceva, există întotdeauna loc de mai bine. Asta vă spune vouă această lună plină. În permanență există loc de mai bine și viață după această stare stresantă în care tu te regăsești. Trebuie doar să vezi dincolo de provocarea în care tu te regăsești. Ia uite, Scorpionul. Foarte important Scorpionul pentru voi, pentru că Scorpionul este un arhetip care oscilează foarte mult și trăiește foarte intens și s-ar putea să luați foarte serios niște lucruri de la locul de muncă sau să vă afecteze foarte tare chestiunile financiare. Iar pentru voi acum se închid niște capitole foarte importante care au avut loc anterior, niște compromisuri, niște lucruri unde voi n-ați fost atenți, unde alții au contribuit la provocările voastre, la frământările voastre, dar pe care acum le puteți încheia. Apar pentru voi aici niște soluții, noi parteneriate, noi clienți, o nouă relație de iubire care să vă schimbe complet paradigma, modalitatea în care gândiți. Bani mai mulți. Se transformă modalitatea în care faceți voi bani. Ce vă aduce în dar această lună plină? Faptul că trebuie să fiți recunoscători, să aveți încredere, exact cum am spus, că orice s-ar întâmpla, voi nu rămâneți fără mâncare pe masă. Și la nivel financiar, faptul că s-ar putea să faceți niște lucruri, dar care nu vă împlinesc,
Sau, uite, vă aduce în planul conștient această teamă a voastră de a rămâne fără bani. Nu rămâneți fără bani, trebuie doar să conștientizați că banii sunteți voi. Noi suntem moneda. Noi suntem moneda. Atâta timp cât vă aveți pe voi, veți avea și bani în buzunar. Pentru unii dintre voi s-ar putea să aduc o conștientizare legată de modalitatea în care vorbiți sau vă implicați voi în relațiile voastre și să începeți să nu mai compromiteți, să nu mai găsiți scuze partenerilor voștri, ci să spuneți franc în față ceea ce aveți pe suflet pentru a putea avea parte de o relație mai armonioasă. Pentru Scorpion, pentru voi luna plină are loc în casa întâi și are legătură cu voi, cu sufletul vostru, cu corpul vostru, cu modalitatea în care voi percepeți lumea. Pentru voi aici se produce o schimbare majoră și cadrele din exteriorul vostru, situațiile cu care voi vă confruntați de ceva vreme, au strigat clar că trebuie să se schimbe ceva în viața voastră. În casa 7-a, în luna mai, se va produce pentru voi luna nouă în Taur, care va activa conjuncția care a avut loc între Uranus și Jupiter. Deci schimbări la nivel de parteneriate, schimbări la nivel de relații, colaborări noi. Cum sunt eu în raport cu ceilalți, dar și ceilalți în raport cu mine. Modalitatea în care ceilalți vă văd pe voi se schimbă. 5 de bâte și regina de monede. Pur și simplu mi-e bine cu mine și nu mi mai pasă de gura lumii sau de ce spun ceilalți. Asta vă ajută pe voi de acum înainte. Toată această energie cosmică să faceți, să fiți bine voi cu voi înșivă și să încercați să vă controlați mai mult emoțiile, pentru că există aici o tendință de a riposta, dar din teama de a nu fi suficient de bun, suficient de apreciat și așa mai departe. Poate fi gelozia cuiva, poate fi o apăsare la nivel de relații. Este nevoie de echilibru aici. Această lună plină vă aduce șansa să vă echilibrați viețile la nivel general pentru voi. Și soarele. Mai mult optimism, mai multă armonie, mai multă fericire. Posibilitatea să cunoașteți pe cineva, posibilitatea să vă împăcați cu cineva, posibilitatea să vă recăpătați bucuria de a trăi. Un eveniment foarte bun care se petrece pentru voi aici, vă schimbă viața. Crinul, ceva de lungă durată, poate începe pentru voi acum ceva foarte, foarte bun, de îndată ce voi înțelegeți că așa cum vă vedeți voi, vă văd și ceilalți și dacă ceilalți vă fac niște reproșuri acolo, da, este despre ei, dar vă arată deopotrivă și vouă niște lucruri la care ar trebui să fiți un pic mai atenți. Și elementul de aer, schimbarea mentalității, îmi schimb modul în care gândesc, îmi schimb viața. Asta va aduce vouă această lună plină. O schimbare a vieții. Evident, este un potențial pe care voi îl activați. Ce daruri va aduce această lună plină? Concentrare. Mă concentrez pe partea bună a vieții, mă concentrez și pe ce am frumos în viața mea și voi vedea că viața mea în exterior se schimbă, dar la un nivel major. Iar la nivel financiar, să învăț din viața mea de până acum, iar pentru alții dintre voi să investiți mai mult timp în voi înșivă, să investiți într-o nouă viață, într-un nou mod de a gândi, pentru că veți avea doar lucruri bune dacă voi vă orientați către acest bine. Concentrarea pe voi și pe dezvoltarea voastră personală vă aduce această oportunitate, timp liber să faceți niște lucruri pe care vi le doriți. Este foarte vindecătoare pentru voi această conjunctură astrală. Pentru Săgetător, această lună plină are loc în casa a 12-a, care ne vorbește despre inconștientul colectiv, trauma de generație, lucrurile pe care le ținem secrete departe de ochii lumii, fricile noastre, poate ceva condiție medicală de care nu am știut și pe care acum o descoper și o pot vindeca, starea de izolare și în plan social, dar și a mea față de
bucuria vieții, să spunem. Am simțit că nu mă bucur de nimic sau am fost foarte ocupat și închis în mine și în mintea mea. Pajul de bâte și regina de bâte. Vă aduce oportunitatea să străluciți. Această lună plină, producându-se în casa a 12-a pentru voi, vă schimbă vouă perspectiva despre voi înșivă. Posibilitatea de a vă înfrumusețea viața la propriu sau la figurat. Posibilitatea de a vă vedea voi pe voi mai puternici, mai frumoși. Posibilitatea de a face niște lucruri. Pentru unii dintre voi o sarcină sau ceva legat de o sarcină ascunsă. O sarcină care poate fi fizică, vorbind despre un copil, sau despre o sarcină, despre o responsabilitate pe care voi ați crezut că o aveți, că datorați cuiva ceva. Se încheie aceste apăsări, aceste frământări. Podul, comunicarea cu un copil. Un copil care acum vă înțelege, rezonați, intrați în rezonanță cu această idee de copil sau copilul din voi acum crește și vă simțiți puternici pentru că în sfârșit ați avut niște realizări, aveți niște realizări care vă dau dreptul să vă simțiți puternici prin perspectiva voastră, contracte noi, colaborări noi. Și inima. Afecțiunea cuiva, cineva poate să-și dezvăluie cu prilejul acestei luni pline sentimentele pentru voi. Această lună plină pentru voi are loc în casa opusă Taurului, unde în luna mai va avea loc luna nouă din Taur, luna nouă care activează conjuncția dintre Uranus și Jupiter, care a avut loc în luna aprilie. Adică se deschid noi cicluri de viață care se activează în etape pentru noi și au legătură cu abundența, prosperitatea și starea de a fi bine. Un nou loc de muncă poate fi aici, mă simt mai bine, la nivel de sănătate mă regenerez, mai ales dacă vreau să concep un copil și mi s-a părut mie că nu aș putea. Poate fi vorba aici despre o iubire secretă pe care acum o afișez lumii întregi. Poate fi vorba despre vindecarea la nivel personal, la nivel de suflet. Poate fi vorba despre extindere la nivel internațional pentru unii dintre voi. Uite, mult foc pentru voi. Asul de bâte, noi proiecte, o nouă afacere, noi planuri. Ceva foarte puternic, dar care până acum nu era cumva prezent în viața voastră. Și împăratul, poate declarațiile de dragoste ale cuiva, poate cunoașteți pe cineva nou, chiar dacă sunteți deja într-o relație. Poate fi o idilă, dar să aveți grijă să nu aibă consecințe. Ce daruri va aduce această lună plină? Dualitatea, alchimia, să ajung la o concluzie. Dacă până acum oscilam într-o anumită privință, de acum iau o hotărâre și acea hotărâre devine cumva mantra vieții mele. Dacă cineva avea sentimente contradictorii în ceea ce vă privește, în această lună face ceva minunat, ia o hotărâre. Dacă voi voiați să începeți ceva sau aveați o acțiune în gând și vă era teamă să acționați, să faceți ceea ce vă gândeați, în această lună o puteți face. Pentru alții dintre voi poate fi o promovare sau să vă cereți drepturile, să nu vă mai fie teamă. Și uite, să fii părinte. Fie te maturizezi tu, te dezlegi cumva energetic, tai cordonul umbilical de familia ta sau ai reușit să faci chestia asta și de acum înainte îți poți privi viața prin filtrul unui adult. Fie chiar este vorba despre o sarcină care poate apărea dorită sau nedorită și să aveți grijă. Sau modalitățile prin care puteți voi deveni părinți sunt mai multe, sunt multiple și ați putea să explorați și alte căi. Este un nou proiect, este abundență, este un nou ciclu de viață foarte puternic pe care îl puteți începe acum pentru că voi îl activați. Pentru Capricorn, această lună plină are loc în casa 11 a grupurilor sociale, a business-ului, a planurilor de viitor, a idealurilor voastre și vă ajută să încheiați, uite, niște gânduri negre. Va aduce speranță sau va aduce certitudine această lună plină. Trebuie doar să reevaluați planurile de viitor, să nu mai sacrificați ceva. Voi sacrificați ceva. În fiecare zi sacrificați ceva și acel sacrificiu vă împiedică din a avea parte de ceea ce doriți și ce iubiți.
Este ieșirea dintr-un blocaj emoțional foarte puternic, frica de viitor, frica de ziua de mâine. Sau pot fi situații pe care le-ați traversat la nivel de afacere, la nivel de anturaj, unde v-ați simțit trădat, înjunghiat pe la spate, toate acelea se pot tăia, le puteți elimina fără dar și poate. Asul de monede. Pentru voi viitorul sună bine. Este un viitor pe care îl activați voi prin emoțiile voastre. Încercați să fiți mai optimiști puțin. Transformați aceste gânduri negre în gânduri albe. Da, ideea de nu pot în idee de pot. Pentru că veți reuși. O nouă șansă, un nou serviciu, bani mai mulți, o relație, iubire, iubire de sine, armonie, ceva concret. O casă nouă. Uite, o idee fixă, să fac ceva. Înainte nu puteam să fac ceva, dar credeați voi că nu puteți să faceți ceva și materializați prin propria voastră credință. Și începând cu această lună plină puteți face aceste lucruri. Această lună plină se petrece în opoziția casei a 5-a, unde este și copilul interior, dar unde este și creativitatea. Și în luna mai, pe 8, vom avea parte de luna nouă din Taur aici, care activează conjuncția dintre Uranus și Jupiter, care de fapt înseamnă un nou ciclu de viață, care de fapt înseamnă, uite, pot să fac orice, pot să nasc proiecte noi, pot să fiu cine sunt eu. Atenție la aceste gânduri fixe pe care le-am avut până acum, că trebuie să-mi schimb puțin perspectiva, trebuie să schimb puțin modul în care gândesc pentru a avea parte de acest viitor la care mă gândesc, propria mea părere despre viață. Și femeia poate avea legătură cu o femeie sau poate avea legătură cu faptul că ați mai fost căsătoriți sau vreți să vă căsătoriți sau cu o soție, cu ideea de logodnic-logodnică. Poate avea legătură aici cu o situație care nu mai este nici albă, nici neagră, ci acum, în funcție de cum gândesc eu, o pot modela. În funcție de mine, voi avea parte de un deznodământ începând de acum. Începe pentru mine ceva care are legătură cu viitorul meu, dar în funcție de ceea ce gândesc eu în acest moment prezent. Ce daruri va aduce această lună plină? Productivitate. Uite, casa 8-a și racul. Vreau să fiu la casa mea și să mă simt în siguranță. Sau faptul că poate nu mă simt în siguranță în casa mea. Începând cu această lună, puteți să vă creați, puteți să vă clădiți un mediu de viață foarte stabil, un nou anturaj, planuri noi de viitor foarte stabile, pentru că pot fi sustenabile. Aici este vorba despre o nouă relație pe care o puteți dezvolta acum, puteți întâlni pe cineva nou sau relația voastră se transformă și la nivel financiar, pentru că aici pot fi niște provocări legate de banii partenerului vostru. Prin această relație dintre voi doi se pot activa codurile abundenței. Și la nivel financiar, sănătate. Atâta timp cât voi sunteți sănătoși, toate lucrurile sunt posibile pentru voi. Sau prin acest aspect important al sănătății, până acum voi nu ați putut fi împliniți, nu v-ați simțit împliniți. Sănătatea cuiva v-a blocat pe voi să vă simțiți împliniți. Dar toate aceste lucruri cumva se aranjează în viața voastră ca într-un puzzle și din acest moment puteți să vă creșteți starea de bine și să aveți parte de o viață stabilă, productivă, prosperă. Se poate schimba totul. Pentru vărsător, să vedem ce aduce această lună plină. Pentru voi se petrece în casa a 10-a, în casa profesiei, în casa scenei publice, în casa care are legătură cu titlul, cu numele, cu prestigiul și cu faima. Și să vedem ce ne aduce. 8 de spade, 4 de monede. Nu știu cine sunt și către ce mă îndrept. La nivel de profesie am un blocaj, simt că nu fac ceea ce trebuie sau simt că nu mă mai împlinește ceea ce am deja. Pentru voi poate însemna o reconversie profesională, pentru voi poate însemna o decizie de pensionare, pentru voi poate însemna noutatea de care aveți nevoie, dar pe care voi o activați aici. Voi sunteți cei care vă mențineți într-o stare de imposibilitate la nivel de evoluție. Puteți avea parte de evoluție, uite regele de bâte, voi sunteți cei care trebuie acum să luați o hotărâre și să planificați ceva. Pot fi gânduri legate de străinătate, pot fi
gânduri care rămân la nivel de gând și a venit momentul să activați toate aceste gânduri, dar prin a trece la acțiune. Poate fi vorba despre o promovare care întârzie să apară sau poate fi vorba despre nevoia de a investi și în această lună puteți învăța să faceți aceste lucruri. Aici vorbim despre autoritatea cuiva, fie ați fost sub o autoritate legați de un contract pe care acum îl puteți desface și vă puteți face planuri noi, alt serviciu, altă carieră, fie voi ca autoritate până acum v-ați temut că nu puteți face pentru ceilalți ceea ce ceilalți așteaptă. Această lună plină se petrece în casa opusă Taurului și în luna mai vom avea luna nouă din Taur, luna nouă care activează conjuncția dintre Uranus și Jupiter care a avut loc în luna aprilie. Adică 14 ani de acum încolo și oportunități care se activează în etape. Pentru voi începe o nouă etapă care are legătură cu prosperitatea, cu abundența sau cu schimbarea mult așteptată sau cu faptul că opuneți rezistență la schimbare și se pot petrece niște lucruri, ceva, o situație se încheie la locul vostru de muncă sau vă vin niște gânduri să încheiați ceva. Poate fi și un divorț aici. Vorbim despre numele de familie, dar ceva se încheie. Cu o autoritate, la nivel de autoritate, luați o hotărâre sau a venit timpul să luați o hotărâre și să vă schimbați viața. Uite fluturele, ceva aici se transformă. Să fiți deschiși către această schimbare, pentru că voi nu sunteți deschiși către schimbare, către noutate, către ce poate să vă ofere vouă viața mai bună. Și o a treia persoană, poate fi vorba despre faptul că voi vreți sau aveți nevoie de bani pentru familia voastră, poate fi vorba despre faptul că mereu ați concurat cu cineva și persoana respectivă a avut un atu în fața voastră, poate fi vorba despre faptul că în copilăria voastră ați trăit, ați experimentat niște scenarii, niște situații unde ați rămas cu niște frici și puteți pe toate să le scoateți acum la suprafață. Este roata karmei sau rivalitatea de la locul de muncă, un mediu de muncă, un mediu de lucru toxic care vă displace și toate acestea pot fi eliminate din viața voastră. 9 de bâte. Voi va trebui să activați bunăstarea din viața voastră și aveți o șansă reală să vă schimbați profesional viața sau să începeți să fiți ascultat. Și cavalerul de spade. Este vorba despre un statut care, începând cu această lună, se poate schimba. Și 8 de spade. Trebuie, uite, 8 de spade, 8 de spade. Trebuie doar să fiți voi cei care luați această hotărâre. Să prindeți curaj. Aici este o frică majoră la nivel mental, o teamă teribilă, dar care ține doar de voi. Voi aveți capacitatea să eliminați blocajele, să faceți dreptate, să spuneți adevărul. Cu ce vine această lună plină? Dar cu soarele, optimism și puterea. Puterea să ieșiți din blocajul profesional pe care îl aveți sau dintr-un blocaj cu autoritatea, din izolare. Să înaintați un divorț, să evitați un divorț pentru unii dintre voi. Știință. Bazați-vă pe lucrurile pe care le știți deja sau poate fi un nou domeniu de muncă profesional care are legătură cu știința și cu banii, cu managementul banilor. Mai mulți bani. Începând cu această lună, dacă voi vă identificați blocajele și depuneți efortul în această direcție, vă vor surprinde evenimentele ce urmează să fie activate și vă vor aduce stare de prosperitate, abundență în casă, în viață. Și pentru pești, ce aduce această lună plină? Pentru voi se petrece în casa a noua, a credințelor, a chestiunilor juridice internaționale, a călătoriilor sau a înțelepciunii, a cunoașterii profunde. Avem regina de monede și asul de bâte. Îmi schimb viața. Pentru unii dintre voi poate fi o propunere, o cerere în căsătorie care vă schimbă starea civilă. Pentru alții dintre voi poate fi acces către cunoaștere, schimbarea perspectivei asupra vieții. Și nebunul, un nou început, o relocare.
bani să faceți o schimbare, bani să faceți ceea ce vă doriți, o călătorie, bani dintr-un proces, bani care vin înapoi către voi acum. Această lună plină are loc în casa opusă Taurului, unde luna viitoare, în mai, va avea loc luna nouă din Taur. Luna nouă care activează realmente conjuncția dintre Uranus și Jupiter. Este prima fază, prima etapă. Și toate cele activări care se vor întâmpla pentru noi de-a lungul anilor, în anii ce urmează mai exact, ne vor aduce, dacă suntem deschiși la schimbare și la inovație, prosperitate și abundență. Previziunile sunt bune, dar noi le activăm. Aici este un nou proiect creativ. Mă extind în afara granițelor. Pot primi o cerere în căsătorie. Pot fi nașa cuiva. Poate fi și acest lucru. Ce avem aici? Moartea, transformarea, o situație care se transformă. Mă mut acasă dacă sunt în străinătate, ceva se transformă la nivel juridic, niște acte, un titlu de proprietate poate fi aici. Regina de monede din nou. Soția cuiva, soțul cuiva, sunt prosper la nivel financiar. Mă mut din țară pentru a avea mai mulți bani din străinătate, niște afaceri, public o carte, devin o autoritate pentru cineva. Îmi schimb credințele și acum sunt stăpân pe propriile mele idei. Podul. Ies din izolare, chestiuni internaționale, bani din străinătate, bani prin străinătate. Colaborări noi, proiecte noi. Uite, din nou, regina de monede. Poate fi o sarcină, să știți, pentru unii dintre voi, un copil. Puteți adopta din străinătate sau ceva ce are legătură cu un proces de adopție. Puteți adopta naționalitatea, deci o cetățenie și uite, Uranus vă ajută, se încheie un ciclu. Puteți aplica pentru cetățenie în sfârșit unii dintre voi sau luați o hotărâre majoră care are legătură cu locul în care veți locui voi de acum înainte. Trebuie doar să faceți aceste lucruri. Este un proces pe care voi îl începeți acum și care vă aduce abundență sau stabilitate, echilibru. Ce daruri vă aduce această lună plină? Liniște. Liniște și armonie, vouă peștilor, vedeți? Nu mă uita. Ceva ce v-ați dori voi de-a lungul timpului sau gândul cuiva din trecutul vostru la voi, în sfârșit, se materializează într-o discuție, în a ne vedea față în față, simțim la fel, suntem la fel. La nivel de relație este relație stabilă aici. Ceva ce durează. Asta este tema pentru voi. Începe ceva de lungă durată. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o zi minunată, o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!